Ok, salutare Romeo, sunt Gabi și jucăm CSGO, doua parte. Și jucăm boții pe greu, cum v-am spus. Dar și mereu să joc cu boții pe greu, pentru că dacă dau pe ușor sau pe medium, privat, oricum. Deci jucăm pe greu. Vreau să spun de acum că o să fac multe serii. De Samp, GTA 4, cred, Minecraft, CSGO, Survival Games, și o să fac pe minigame-uri, ăsta, Survival Games, și pe o să fac, ocazional o să fac și o să fac parkour ocazional pe play.minecraft. Și Far Cry 3. Vedem acum, depinde câte like-uri strângem și câți subscriberi. Morți, mă, dă-te acolo. Hai, coaie. Păcate, iar jucăm cu boții. Pentru că n-am CSGO cumpărat. La ce aiurea se duc glanțele? Mamă! E, oricum n-are cum să mai unul și noi mai suntem 4, așa că... Ok. Dacă uzi eu. AVP. Oh my god. Cap. Let's shit. Ok, haideți să mă duc pe aici. Deci s-a dus și aici mulți, am văzut, s-au dus 2-3. Să chem pe acolo, unul aici. Mă omoară. Oh my god, a dus glonțul în el. Ce-am că mă omoară. Haide, bă. Îmi dau aici singură grenadă. Dă unul cu scout-ul. My god, în cap frumos acolo. Ok, și mai jucăm câteva runde frumos și apoi o să închid episodul pentru că... A, și am uitat să văd ceva.
Când o să strângem numărul de maxim 10 abonați sau 20 de abonați, eu o să fac live pe YouTube sau de Crăciun. O să fac live, nu știu, nu cred, nu știu, de fapt nu sunt sigur. De-aia vă spun, deci dacă strângem 20 de like-uri, 20 de like-uri la acest episod și, de fapt, 20 de subscriberi sau măcar 10, o să fac live, după cum v-am spus, dacă ăsta mă omoară, sunt cel mai noob. M-a spus că sunt cel mai... Futu-i gura! Aoleu, iar fac rage quit. Mă, dai! Ce dracu vă mai am pe toți ăsta? Și mai e unul. Ok. M-a plăcut acum. Și... vreau să mă mai spun ceva, dar am uitat. În descriere o să aveți un link a unui prieten al meu. Adelin, pardon. Care filmează, are un video și are 20 de subscriberi. Fac o promovare mică. Let's go. Aoleu. Ok, hai. Ok, mai joc o rundă, asta și încă una și am terminat episodul. Zduși! Zduși! Ok, și mai joc una. Ce fac, bă? Mi-au toate armele. Are ăsta bomba. Șuc. Spam. Ok, și cam atât a fost că guys, nu uitați de like, subscribe, comment, share și v-am